Am avut bucuria să întâlnesc oameni care dau totul la Iisus Hristos. Am fost oaspete într-o familie care au fost la evangelizare, unde am făcut evangelizare. Timp de o săptămână au avut 20 de oameni la masă. În fiecare zi au dat un porc. Știți cum a fost? Ca în gară. Nimic nu mai era lor. Ce mi-a fost mai greu, pastore, până am înțeles, zice că n-am nimic. El are totul. Și el mi-a dat mie totul. Mi-a spus soția, spunea, era bolnavă de cancer și Dumnezeu mi-a ridicat. Unul dintre copii a căzut de la 8 metri pe beton. Toți medicii au spus în comă, e mort. Nu mai are nici măcar câteva minute de viață. A strigat Dumnezeu și mi l-a dat din morți. În urmă cu 20 de ani n-aveam nimic. Acum am casă. Am cea mai frumoasă casă din ținutul acesta. Am de toate. Dumnezeu zice, în primul rând, nu pentru aceste lucruri iubesc, ci pentru că mi-a dat toată mântuirea. Nu mai trebuie să dorm cu medicamente. Nu mai trebuie să mai umblu stânga și în dreapta. Este la mine în cameră. Dumnezeu vine când strig la El. În 10 secunde acolo. Și mă întreabă ce probleme are. Că sunt aici. Dumnezeul nostru vrea totul de la noi. Dumnezeu nu se mulțumește cu o repetiție de marți seara. Dumnezeul nostru nu are nevoie de câteva minute de rugăciune. Și de câteva bănuți în colectă. El vrea totul de la noi. Bucăți din viață nu suportă. El vrea totul pentru că da totul. Pentru că e Dumnezeul nostru. Și mai este ceva ce vreau să vă spun în seara aceasta în care vreau să închei. Dumnezeul nostru vrea totul acum. Amin. Nu mâine. Nu mâine. Ce cum? Știți care e diferența dintre porc și oaie? Oaia dă totul înainte. Dă lână, se îmbracă. Lapte și brânză, dă-le să mănânce. Dacă trebuie mieri, dă-mă fiecare paște de unul. Când se duce bătrână, fără blană pe ea, fără nimic, la abator, nu mai are nimic de dat. A dat totul înainte. Porcul nu dă numai post mortem. Eu nimic zice până după moartea mea. Nu vreau să am fraze în ăștia. Hristos a spus că să-mi iau oi. N-are nevoie Dumnezeu de menagerie. Dumnezeu nu are nevoie de intențiile mele bune. Mă voi pocăi și eu, domnul pastor. Puteți conta pe mine. 0. Dumnezeu nu are nevoie de planurile noastre de viitor. Dumnezeu nu are nevoie să spună mări fata, bag copilul la facultate, la poliție, nu știu ce se mai întâmplă, nu știu ce planuri mai am și apoi ce mai rămâne dau lui Dumnezeu. Eu 100% voi fi un om pocăit. Dumnezeu nu are nevoie de asta. Dumnezeu are nevoie de acces acum în vieții mele. Mâine e prea mult. Mâine e prea departe. Dumnezeu vrea să te pocăiești astăzi, pentru că mâine nu mai poți, poate. Pentru că nu vei mai fi mâine. Țineți bine că un om avea planuri pentru viitor și spunea mâine. Voi face mâine ceva, mă voi pocăi mâine. Voi face hambare mâine. Voi da lui Dumnezeu mâine. Nebuncești în noaptea asta să se va cere sufletul lui Dumnezeu. Și bogățiile tale și planurile tale de viitor, ale cui vor fi într-o zi? Cine garantează ție că la noapte mai trăiești? Cine îți mai spune ție că te poți pocăi de mâine dimineață? Aș fi nebun și contra Bibliei să spun că pentru tine mai este vreme. Nu este. Dumnezeu poruncește tuturor oamenilor pentru tine să pocăiască. Pentru că a rânduit o zi. Și pentru tine poate să fie noaptea aceasta. Când te va judeca. Cum ai putea să pleci de aici? Când oamenii sunt spulberați pe șosele. Când inima cedează. Când viața aceasta este numai o fără o clipă în ochii Dumnezeu și tu să spui mâine. De mâine voi mărturisi păcatul. Stai aici în biserică de ani de zile. Stați în bisericile voastre de ani de zile și clociți păcatul acesta în mintea voastră. Și n-ați avut curajul acesta să-i spunem lui Dumnezeu, da, și Satane, am săturat de tine să mă mai joci. Satană și Iov, ce ești tu? Să vii tot timpul la viața mea și să râzi în nas. Uite ce ai făcut. Am săturat să-ți mai bată joc diavolul de mine. Vreau din seara aceasta să mă întorc din toată inima la Dumnezeu, la părinții mei, la soția mea, la copiii mei. Vreau din seara aceasta să schimb viața. Nu
Mai bine avem una singură. Avem nevoie de lecția 17, duminică dimineața la biserică, dar noi n-am împlinit 16 lecții în față. Noi vrem mereu alte predici, vrem mereu altceva, ceva nou. Ce ne mai poate aduce și Dumnezeu spune totul sau nimic de la mine? Nu mai vreau să mai trăiți liceul, nu mai vreau să trăiți pocăința de nota 5, să se închidă ușa raiului în spatele meu. Dacă tu îți faci ca standard închisul ușii raiului în spatele tău, dă-mi voie, prietene, să spun că se poate închide în nasul tău. Dumnezeu nu ne-a creat să fim de nota 5, Dumnezeu ne-a creat să fim de 10. Amin. N-a trimis resturile vieții Lui în viața noastră, ci l-a trimis pe Iisus aici. Deci facem totul ce ar trebui să faceți ca să vă pocăiți. Când am dus-o pe Maria la spital, soră bătrână din biserica noastră, nu vrea să se ducă la doctor. La noi când te duci la doctor înseamnă că trebuie să ții haine negre, oricum el avea bagajul și știi că acasă nu mai întorci. Zice că mama mea nu găini, taie, toate, zice. Eu nu mai găini pe voi. Pe mea te duc la ecograf, lasă găinile. Mă duc la ecograf, zice doctorul către mine, domnul pastor, ce? Haideți să vă spun ceva. Ce cu femeia asta? Păi ce se uită la ea? E ce? Păi are, zice, rinichii mea, ca boabele de fasole. Se duce direct la ea și zice, bă, femeie, tu cât postești pe săptămână? Câte zile? Ăsta nu era, n-avea treabă el cu Dumnezeu și cu... La care vine ea și se mărturisește acolo între noi. Până atunci nu ne-a trecut prin cap să întrebăm. Ce 4-5 zile? Ce de ani de zile? Din tinerețe, ce noi așa m-am apucat. Oh, ce o apucat! Să apuce așa. Bine că ne-am apucat, noi n-avem treabă. Noi pleznim, mâncăm până pleznim. Ne-am apucat alte vremuri. Acum i-am spus în felul următor, eu mai prind, mai postește, mai mult de o zi pe săptămână, îi scot din biserică. Îmi spus doctorul, zice, să termină femeia asta. Dar ce bărbat acum? Se negrisă un picior în spital. Mă duc la el și doctorul, hai ce semnează și tu și soția, că să-i tăi piciorul de seară, zice. Te gardă și dau piciorul, că moare acolo. Traianu, zic că trăia la Mălaie, îmi spuneam noi, hai zice, să tăiem piciorul. Ce că își semnează. Dacă nu mori. Zic, dacă să tăiem piciorul, îți fac roze și cârje noi nouți. Elene cirește, de fapt. Să vezi ce frumos o să arăți. Mie nu-mi tăiază nimic, zice. N-ați vrea să mă duc la Dumnezeu acum tot bucăți. Că după ce îmi tăiați un picior, parcă văd că se negrește, celălalt îmi tăia și pe ce o mână. Eu zice, eu am învățat pocăința altfel. Eu la Dumnezeu trebuie să mă duc întreg. Mor-mă și să ai grijă de Maria mea. L-am îngropat, întreg l-am îngropat. Negru și întreg. Știți? Cam ce răsplată ați avea dacă l-ați urmat pe Dumnezeu cu totul? Pentru că vine Petru Țanțoș, cum se spune la noi în Bigor, și zice, Doamne, ne-am lăsat totul și te-am urmat. Nu te zice, zice Petru. La care zice Iisus Hristos, ce frumos spune. După ce veți face totul ce vi s-a poruncit să faceți, să ziceți, suntem de nota 10, nu. Suntem niște robi netrebnici. N-am făcut decât ceea ce era datori să facem. Iată ce răsplată minunată vă promit în seara asta. Să deveniți niște robi netrebnici. M-ați înțeles? Nu e mai frumoasă răsplată decât asta, să fii robul netrebnic al lui Hristos. Să zică Domnul Iisus Hristos, rob netrebnic, vin în împărăția mea. Dumnezeu nu are nevoie de senatori, nici de directori, nici de sfinți din ăștia umflați la piept în împărăția Lui. Dumnezeu are nevoie de netrebnici robi. Amin. Și tu poți să fii unul din acestea.